Bună dimineața! Începem a doua zi aici în Azore. Ne pregătim să umplem Buburuza pentru că astăzi o să plecăm din Furnas. O să mergem undeva la 30 ceva de kilometri spre interiorul insulei, să vedem cascade, să facem un pic de hike, să facem o mică drumeție. Poate reușim în sfârșit la o altă baie termală să intrăm să facem o băiță și de ce nu, poate pe seară încercăm să facem chiar o baie în mare. Poate ajungem inclusiv la ocean, de fapt, nu mare. Tot ce pot să zic este că vremea pare mai bună astăzi, adică ieri era norat și a plouat o mare parte din zi, dar spre seară s-a potolit sau cel puțin nu mai ploua. Și astăzi pare că ne ajută și e destul de cald și pare să fie soare. Ca atâta și ne vedem pe drum. Numai bine! Prima noastră oprire pe ziua de astăzi o facem la Salto de Cabrito. Este o cascadă aici în interiorul insulei, destul de aproape de Furnas, la vreo 30 de kilometri, cam așa. Și lângă ea se află o microcentrală cu un mini baraj care produce energie electrică. Noi suntem acum aici în august și bineînțeles este plin sezon în Azore, de aceea sunt destul de mulți turiști aici. Și bineînțeles că dacă tot am venit până aici, nu avem cum să ratăm cascada și să nu ne băgăm în ea. Hai să-i dăm. Nu e foarte rece apa, are vreo 15 grade, cred că. Dar nu e nici caldă. Oprirea, cea de-a doua oprire de fapt, o facem la niște izvoare termale. Se cheamă Caldeirea Velha. Sperăm să putem intra, deși pare promițător pentru că parcarea e plină de mașini. Din păcate, aceeași chestie și aici la fel nu ai voie să faci baie din cauza că sunt ceva probleme cu bacterii, cu microbi. Așa că mergem mai departe cu planul, ne urcăm înapoi în mașină, mergem, oprim la câteva viewpoint-uri, ne plimbăm, vizităm un pic insula
și spre seară ne oprim direct la ocean să facem o băiță, pentru că nu am venit degeaba până aici. Și exact cum ziceam, am ajuns la plajă și arată cam așa. Bine, plaja e acolo de fapt, dar peisajul este superb. Hai să mergem să vedem. Bă, mi-a plăcut super mult, am înotat mult, am văzut pești, m-am răcorit, m-am bronzăluit, mi-a plăcut piscina cu apă din ocean. În spate e răcoare. Mișto tare, cool. De pe mine încă curge apa, că n-am apucat să mă usuc ca lumea. Da, na. Mergem acum, luăm niște carne sau ceva, că am găsit o, cum zice, cărnărie, măcelărie pe acolo, pe la noi prin sat, prin orășel. Cumpărăm de acolo niște carne și mergem acasă, facem un grătar și cred că asta a fost ziua. Numai bine. Bună dimineața! A treia zi în São Miguel, în Azore, și ghiciți ce? Plouă! Dar nu contează. Ne urcăm în mașină și îi dăm spre lacul Furnas, să vizităm lacul și împrejurimile. Iar pe după-amiază mergem ca de obicei să vizităm una din plajele de aici, din apropierea localității Furnas. Sperăm totuși ca până atunci să se mai însenineze și să iasă și soarele. Peisajul în continuare e frumos, doar că, ca de obicei, plouă. 15 minute mai târziu și vreo, cred că 3 km, 4, cam așa am mers din Furnas și ajungem la lacul Furnas sau Lagoa des Furnas. Pe lângă lac este și un parc amenajat prin pădure, pe dealul din spatele meu de aici de sus, unde poți să mergi, să vizitezi, sunt câteva cascade, sunt locuri unde poți să faci baie, dacă bineînțeles nu o să avem și aici bafta aia cu microbii, cu bacteriile, și o casă veche abandonată pe care poți să o vizitezi. În gropile astea gătesc mâncarea, se iau capacele respective, se bagă o căldare în acele gropi, după care se pune înapoi capacul și se acoperă, cum se vede aici, cu nisip și se pune un băț ca să știe ce au băgat și când au băgat.
și astfel mâncarea este gătită de către sol. Nu se vede pe cameră, dar dacă te apropii cât de cât și duci mâna către sol, el este cald, pentru că toată aria asta, toată bucata asta este o chestie geotermală și emană căldură. De-abia am intrat și arată super parcul, chiar super, super. Și ușor, ușor ne îndreptăm spre ieșirea din parc și am zis să zic și câteva gânduri. Prețul de intrare a costat 3 euro per persoană ca să poți să vii să parchezi mașina la ei în parcare, 3 euro de persoană, nu de mașină, plus încă 10 euro de persoană ca să poți să vii să intri să vizitezi partea asta cu cascade, cu casa, cu viewpoint-ul de la lac și așa mai departe. Pot să înțeleg de ce costă și de ce nu este gratuit, pentru că tot parcul este cât se poate de bine amenajat, cu trepte, cu scări, ai poteci amenajate, hărți, totul este marcat, coșuri de gunoi, băncuțe și așa mai departe. Dar în același timp, pentru un total de 13 euro, mi se pare ușor prea mult. Adică consider că un preț de 6-8 euro ar fi fost mult mai rezonabil. Până la urmă, vizitezi o chestie naturală care, într-un fel sau altul, poate ar fi trebuit să fie chiar gratuită și nici de cum să trebuiască să plătești ca să o vezi. Din păcate, vremea ne-a dat destul de mari bătăi de cap. E cald afară, dar a plouat constant, adică de la început și până la final a plouat într-una. Acum mergem la mașină, suntem destul de uzi și să vedem ce facem mai departe astăzi. Până atunci, numai bine! Insula asta e de-a dreptul fenomenală. Pe lângă faptul că au bere foarte bună, dar mică, vremea este ceva, ca să vă faceți o idee. Acum 5 minute și cred că 4-5 km mai spre interiorul insulei,
De fapt se vede și pe filmări. Era norat și ploua. Am trecut munții, sau cel puțin am ieșit din caldera vulcanului și am ajuns la Praia di Fuego. Și uitați-vă un pic ce vreme este. Lumea este dezbrăcată, face plajă, apa e turcoaz, nisipul e negru pentru că suntem pe o insulă vulcanică și totul este de-a dreptul splendid. Bate un pic vântul, dar asta nu se pune. Noroc!